În inima Europei de Est, Munții Carpați au fost de-a lungul timpului domeniul păstorilor, ale căror practici tradiționale și cunoaștere profundă a pământului au conturat un mod de viață unic. Cu toate acestea, viitorul acestei profesii străvechi se află acum la o răscruce. Existența păstorilor, odinioară importantă și stabilă, devine din ce în ce mai fragilă. Observând prezența lor tot mai rară în Carpații României, ne propunem să reconstruim ceea ce a fost odată o activitate măreață și venerată, o tradiție temporală adânc înrădăcinată în acești munți. Modernitatea, amenințările constante ale atacurilor prădătorilor și condițiile dure de viață, lipsite de motivații materiale, conspiră pentru a împinge acest mod tradițional de viață spre dispariție. Venim cu oile la târlă, la stână, mi-am luat bâta și am plecat să mă duc în stână. Am mâncat. Auzând alți băieți care au fost lângă oi, ursul, bă, ursul, bă. Și am plecat, am sărit peste sală. Am luat par de corn și am fugit în pădure. Ca la care atunci când m-am întâlnit cu el la 10 metri, băia a pus lângă mine, tot așa ortac. Ceva în care am ceva cu el. O zis către mine, bă, face, nu te băga, face că e aici. Bă, am zis, o luat sau nu luat? Bă, face, o luat, dar nu știu. Când am sucit, am văzut ursul. Trecuse pe niște căzături. Da, scuză-mă, era la o jumătate de metru, cred că avea în cură. Deci gras. Primăvara, ca la munte, cu mine vorba, era gras. Era ursă de ăsta adus. Ursul de munte e fricos și nu e gras. De munte nu e gras. Atunci, primăvara, când am ieșit, dă să zăpadă la genunchi. Dar aia nu sunt grași. Și nu sunt fricoși de om. Nu știe, deci sunt învățați și nu știu de câini, nu știu de nimica. Deci, la 1 metru, trecând pe sub brajă, am zis, ursul, mă. Asta mi-a fost soarta. A trecut pe sub brajă, am sărit peste el și am sărit la 1 metru. Fiind pe hoit, am luat băta și am dat în el. Când am dat la curge până la cap, l-am luat de alatul cu parul de cur. Mine vorba aia, parcă ăsta, par de cur, cep de brat. S-a întors bala, a ridicat în 2 picioare, să mă prindea de cap. Să mă prindea de cap, așa am făcut. Cări capul și s-a lăsat pe picior. Aici mi-a băgat gura, cum ați văzut, și aici m-a rupt, nu vă pot să vă arăt, că n-am șlip pe mine, aici mi-a băgat ghearele. Când am zbierat, când mi-a băgat cu un picior, am zbierat, am zis. Și am băgat mâna în ceafa lui. Și am avut 2 câini, atâta. Câinile l-au pișcat și am zbierat la lantul care a fost cu mine. Bagă-te, am zis, bă, că mi-a rupt piciorul. S-a băgat ăla, a mers 1 metru și să se întoarcă înapoi, de duse de sânge. Nu mai trăgeam speranță că eu mai trăiesc. Eu am tăiat pantalonii după mine și oamenii nu știu, mi-au pus apă rece de izvor pe rană. Atât am făcut. Și-mi stă inima din loc. Și am zis, bă, nu m-a omorât ursul, m-a omorât voi, am zis. Lăsați-mă așa, am zis. Rupe o pereche de pantaloni sau izmene ceva și strânge-mă să nu mai pierd sânge, am zis. Stau așa până când vine care vrea să mă ia, am zis. Că nu merge la mine nici pe cal să mă pui călare, că e piciorul. E în șa, nu pot să merg. Păstoritul în munți a purtat întotdeauna umbra atacurilor prădătorilor, precum urșii și lupii. Păstorii, cu ajutorul câinilor curajoși, au reușit cu temeritate să țină aceste amenințări la distanță. Totuși, vremurile recente au adus un nou pericol: urșii domesticiți. Din cauza lipsei habitatelor naturale, acești urși s-au obișnuit să frecventeze așezările umane pentru a-și procura hrana. Familiarizați cu prezența oamenilor, acești urși au devenit îndrăzneți și agresivi, spre deosebire de strămoșii lor sălbatici, care odinioară considerau oamenii drept adversari redutabili. Sunt urși aduși de la Brașov, aduși acum 2 ani. Învățați cu oamenii.
În jur la vreo 15 urși aici în munte, în Capra, care nu are teamă de câine, nu are teamă de om. N-ai ce să-i faci la ăla. El vine, ia oaia, pleacă, sunt turiștii care le dă mâncare, se fotografiază, le dă mâncare. Deci ăia sunt cei mai periculoși. Deci nu știe de frică, de câine, de om. Pe urma lor avem de suferit că ne iau oaie și noi plătim. Își deci cu mine vorba, ne convine să plătim 4-5 milioane cât e la om oaia îmi convine. Îmi vine să-mi iau oaia. Eu poate am dat cu parul, mă bag să-mi scap oaia. Deci în privința asta mă bag. Cum am pățit în cazul ăsta? Poate mă băgam și în vara asta, m-am băgat, dar nu m-am mai băgat așa, m-am dirijat. Balea asta cât ține Transfăgărășanul, cum îi zice aici, e prima oară care ciobănesc aici, dar e jale, să știu. Jale, au fost nopți care n-am dormit. Uite, tu spui băiatul cu mine vorba, am fost la 3 metri de el. Cu 15 câini. Am fost aproape de el și n-am avut. Când o să se întoarcă înapoi, am zis, bă, ferește și lasă. N-ai ce face. Au venit la 3 metri lângă voi și atât m-am saltat din bușă, am zis, ursul! Că câinii de-abia l-am ținut. Am avut... Apă orică dacă mă prinde pe mine, orice prinde câine, apă scuză-mă, că omoară. Am avut un urs sălbatic pe primăvară, l-am scos singur de noi, singur. M-am băgat singur în fața lui, l-am scos fără câini, fără de 700 de oi. A ieșit de noi. Iar am avut urs domestic, care la 10 metri și-a dat drumul noi și n-am avut ce face, ne-a omorât 2 oi. Cu câini cu tot, am avut 7 câini cu noi. Dar ce, că îl capă oi de ziceai că nu e adevărat, nu stăteai la discuție. Sunt foarte periculoși. Sunt foarte, foarte periculoși, n-am nicio nevoie. Avem la 30 de urși aici în muntele. Urșii sălbatici? Nu. Sunt mai fricoși, mai știu mai frică, aia îi duce altfel. Nu de mult, cu doar câteva decenii în urmă, sătenii de la poalele Carpaților își măsurau bogăția nu doar în pământ, ci și prin mărimea turmelor de oi. Calitatea brânzei de burduf, făcută în munți, era un motiv de mândrie și competiție. Fiecare sat străduindu-se să-și creeze un renume. Ei alegeau pășunile montane înalte, deoarece laptele de la oile care pășteau în aceste medii nealterate era bogat în arome și grăsimi, rezultând o brânză imposibil de reprodus în dealurile sau câmpiile joase. Sătenii își trimiteau odată oile să pășuneze pe munții proprii, cu turme numeroase ce populau abundent pășunile. Ideea ca o comunitate să cedeze un munte alteia era de neimaginat. Dar acum, munții sunt aproape pustii. Stânele, cândva pline de viață, se clatină în pragul prăbușirii. Iar cei care încă urcă în munți cu oile au șansa de a alege și închiria cele mai accesibile și fertile pășuni. Aceasta este o consecință a lipsei de interes a proprietarilor de oi și a numărului în scădere a ciobanilor dispuși să preia munca solicitantă. Deci fiecare comună are muntele lui. Cum e Dobronegu, vârful ăla, uite de acolo, ala e Dobronegu. Mălureni numai oi. Și l-a arondat la ăștia din Nucșoara. Și ei au plătit niște bani și au luat muntele. Dacă comuna respectivă nu mai are animale ca să aducă, ca să-l ție degeaba nu. Și Consiliul Popular încasează niște bani. Și ăsta nu e muntele nostru. Ăsta e muntele Nucșoarei. Muntele lor respectiv a fost Valea Lungă, că știți acolo. Dacă n-am avut personal, adică oameni de ajutor, ne-am dus târziu. E atât iarba acolo. N-am avut cu cine să ne ucem, te duci de 2 inci, nu poți. Nu, n-am avut oameni de mulți. Da, și trebuia să cărăm de acolo și curătorii, cașul respectiv, care se spune să face brânza de burduf, să-i cărăm cu animale, cu cai. I-am cărat aici.
n-a fost oameni. Ăsta e muntele Gruișor, care e închiriat la o comună la Nucșoara. Vezi, ne din Bușetești, am venit cu ele aici, avem 800 de oi cu lapte, avem 200 de mioare, 200 de miei și 50 de berbeci care sunt separate fiecare la așa. Mie am separat ca să nu sugă, să putem mulge oile. Mioarele sunt, sigur că nu le putem amesteca, că astea trebuie mulse și alea trebuie munte mai de vârf, aici munte mai de poale, care nu prea le merge lor bine așa. Trebuie la munte mai de vârf, inclusiv miei. Tot așa, îi duce mai departe la munte, unde e iarba mai măruntă, iarba mai bună pentru ei. Berbecii nu-i apropiem de oi, fiindcă se montează și fată prea din timp. Adică băgăm la timpul potrivit, la 15 septembrie, ca pe la 15 februarie să începe fătările. Uile le adunăm din primăvară când se ia zăpada și aici urcăm până la, după 20 de mai, urcăm mai și stăm până la 20 din septembrie. Brânza o facem toată pe total și atunci se cântărește și se împarte pe fiecare cap de oaie. Pe muntele Gruișor, 5 ciobani participă cu sârguință la mulsul la 800 de oi, un număr modest comparativ cu marile turme din trecut. Animalele sunt aduse pentru muls într-un țarc de lemn, echipat cu o structură rudimentară numită strungă, care se traduce prin loc îngust. Strunga are mai multe porți, iar în timpul mulsului, ciobanii se poziționează în fața acestora, folosindu-și genunchii pentru a le bloca, lăsând oile să treacă una câte una. În interiorul țarcului, alți ciobani mână animalele spre porți, îndemnându-le să treacă prin ele. Fiecare cioban, cu mâini agile și un ritm practicat, este responsabil de aproximativ 160 de oi, îndeplinindu-și munca în mai puțin de o oră. Acest act rapid și tăcut este o dovadă a rutinei lor istovitoare. În primele 2 luni ale șederii lor la munte, de la jumătatea lunii mai până la sfârșitul lunii iulie, oile sunt mulse de 2 ori pe zi. Pe măsură ce vara avansează și iarba se ofilește și se împuținează, oile sunt mulse doar o dată. Deși cantitatea de lapte este mai mică, acesta devine mai bogat în grăsimi, iar brânza produsă în această ultimă perioadă este mai apreciată. Laptele proaspăt muls este adus în stână și strecurat printr-o pânză deasă. Urmează încălzirea, prima etapă în transformarea acestui lichid prețios în ceea ce va deveni, în cele din urmă, râvnita brânză de burduf. Între timp, se pregătește masa păstorilor, care trebuie să se întoarcă cât mai curând cu oile pe munte. Strungarul pune la fiert mămăliga, hrana de bază pentru ciobani în cele 4 luni pe care le petrec pe munte. Împreună cu brânza de burduf și urda produse aici, acest meniu zilnic devine monoton și lipsit de o varietate nutrițională. Se spune că păstorii care îngrijesc mioarele, oile care dau lapte, sunt privilegiați în comparație cu cei care merg cu mieii, sterpele sau berbecii departe de stână pe pajiștile înalte ale munților. Venirea acestora la stână de 2 ori pe zi pentru muls face ca ziua de muncă să pară mai scurtă. În plus, spre deosebire de ceilalți, ei se bucură de mâncare caldă. La oile cu lapte, la mânzări, că este mult dimineața, ai plecat, te să apoi la ușă. Apoi mult geara, este timpul mai iute. De la sterpe se pleci dimineața și până seara te plictisești. În momentul de față mai avem câte o aparat de radio și mai ascultăm și noi. Mai știm și noi vremea, mai ascultăm ce mai pun parlamente, ce se mai vorbește. Antena satului, că este muzică foarte mult, mai bagă și nouă și ne mai ușurează nițel inima, ce și nouă ne mai... La munte nu este televizoare ca să ne uităm noi la televizor. Și chiar dacă ar fi, păi n-ai timp. Când să stai după oaie, nu stai la televizor. Te mai uiți între ele să vezi care mai este. Mai pleci, adică te mai duci. Una bolnavă.
când plouă, îi se dezgoacă unghia la picior și trebuie curățată. O luăm așa de picioare, o punem jos și luăm piciorul și îl curățăm cu briceagul. Și acolo îi dăm cu niște medicamente, cu niște spray-uri acolo, așa ca să îi treacă rana de acolo de la picior. Unsoruri, care am aici, un soruri de ăștia, care Și ne mai uităm așa, ca să ne treacă timpul și nouă mai repede, ne mai uităm așa între ele. ne mai întâlnim pe la hotare cu vecinii care îi avem pe munți și mai stăm de vorbă și noi mai întrebă, tu ai seară sălbatică, tu așa, nu știu ce, dar e noastră, cum vine vorba, ce mai puteți noi să vorbim. Mai când și așa, iurea, mai fără. Cu oile avem fiecare, suntem repartizați, avem munții noștri. Aici noi suntem mai mult cu sterpile pe muntele ăsta, pe Vârfuiescu. E munte mai de vârf, sterpile stau mai acolo, mai jos. E muntele mai de poale, mai adăposte, un pic mai călduros, ăsta e mai friguros pentru oile cu lapte. Sunt singur de o lună și ceva, când mai vine unul, pleacă altul, când n-ai nicio siguranță în ei. Că apucă de pleacă de aici, sunt bun, pleca săraci, că dacă se pune și timbrău și gane și hrana asta e cam rea, mâncarea. Am mai avut niște băieți, niște copilandri, i-au apucat timpul rău, au fugit că se duc acasă, n-au mai venit, nu mai știe nimeni de ei, au plecat și prin sat, alții din alte comune au venit, au fugit și aia, stă 2-3 zile, se pune timp rău pe ei, fug. Traiul foarte rău, în schimb că stai în continuu lângă ele și zi și noapte și ud și ne mânca la timp și când mănânci, mâncare mai mult uscată. Pâine anul ăsta, vara asta, toată vara, 5 luni de zile n-am mâncat decât o dată. Restul mămăligă și aia făcută din fugă, pentru că pleacă oile, trebuie să pleci lângă ele, vine jigania peste tine. Pregătirea mesei la stână este spectaculoasă. Cu ajutorul unei palete de lemn, baciul taie felii largi din mămăligă, pe care așează bucăți apetisante de brânză. Cu mâinile goale, modelează feliile de mămăligă fierbinte în bulgări, acoperind astfel prețiosul conținut. Acest fel de mâncare se numește bulz. Odată etanșat pentru a împiedica scurgerea brânzei, bulzul se așează pe lespezi, aproape de jar, și se coace până când brânza din interior se topește și se amestecă cu mămăliga, iar exteriorul devine crocant și auriu. Acest preparat delicios, pregătit aici în munte, nu poate fi reprodus ca gust acasă, chiar dacă ingredientele sunt aceleași. Când mâncarea pentru ciobani este gata, începe prepararea brânzei. Laptele se încălzește la aproximativ 35 de grade, apoi se adaugă cheagul. Cheagul e natural de miel. Mielul stă la o săptămână maxim și să plămădește, să se la uscat, să plămădește până la sticlă. Temperatura de încălzire trebuie bine respectată. Supraîncălzirea poate anula închegarea, în timp ce încălzirea insuficientă transformă laptele într-un fel de iaurt. În ambele cazuri, fabricarea brânzei va fi compromisă, iar ziua de muncă a întregii echipe de ciobani va fi pierdută. Între timp, păstorii și-au terminat masa, dar nu vor pleca până nu se vor asigura că partenerii lor loiali, câinii, primesc partea lor de mâncare. O mămăligă special preparată, plus resturile rămase de la masa ciobanilor, vor fi împărțite curajoșilor patrupezi. După ce îl încălzim, îl dăm jos și îl punem până la cheag, o jumătate de oră. Hai, copii! Hai, luați-l voi! Așa. Jești. Gata. Acum să acopere
Și se lasă ca o jumătate de oră până ia cheg. Prosperitatea unei stâne depinde de priceperea și implicarea păstorilor. Cunoștințele lor despre pământ, măestria în creșterea animalelor și respectul profund pentru natură sunt adevărate valori, demne de prețuit. Totuși, astăzi, aceste trăsături sunt adesea privite ca relicve ale unei epoci apuse, greu de menținut în mijlocul vârtejului modernității. Pentru a asigura continuitatea, este nevoie de o nouă generație de păstori. Dar tineretul de astăzi este adesea atras de strălucirea orașului, cu promisiunile sale de confort și prosperitate. Realitățile dure ale păstoritului, zile nesfârșite sub soarele arzător sau în frigul copleșitor, vigilența constantă pentru a proteja oile de prădători și singurătatea din munți, nu susțin această necesitate. În plus, recompensele materiale pentru această muncă dificilă sunt modeste, oferind puțin stimulent pentru cei care caută stabilitate financiară într-o lume în continuă transformare. Pe 23 septembrie, acum mai câteva zile și fac și eu 21 de ani. Și am venit aceea la munte să vedem. N-am fost în viața mea. Nu mi-a plăcut mie să stau de unul singur cu oile pe acest munte. Deci m-am înțeles cu oile, a fost cu minte, nu... Și cu ciobanii, și unii mai fost mai răi, unii mai buni. Trebuie să treci în viață până toate. Nu mi-a intrat mie, nu minte în sânge meseria asta mie. Am fost însurat, mi-a fost greu, m-am gândit și acasă, la familie. Învățat la televizor, aici deja nu este televizor, aici deja este imaginea. În altă parte, pe la construcții, pe la, nu la ciobănie, mi s-a părut greu. Că am cioban, trebuie să știi cum să învârți o oaie, să o îi o areapă, o frunte, o coadă, să nu-ți rămâne o oaie pe urmă. Atenție la fiare sălbatice. La fiare sălbatice. Mai ales creceață, timpul rău, să nu se rupă, să nu se așa. Am auzit ce s-a putea întâmpla cu alți ciobani, ceea că a venit ursul peste ei, pe unul luase dintr-un cojoc, a luat doar cojocul, l-a scăpat jos în cojoc. Da, sunt cel mai tânăr din toți ciobanii de aceea. Dar eu n-aș putea să mai stau ciobani aici în viața mea. Mi s-a luat singur aici între munți ăștia. Eu cred că n-ar să mai avea viitor în meseria asta. Că n-are cu cine să facă treaba. Am avut pe fiul mare de șade cu mine în casă, l-am avut, a fost și el, cunoaște băcie, știe facă brânză, știe facă telemea, știe facă toate problemele. Dar n-a vrut să mai practice și acum e la Italia. Câștigă un ban mai frumos decât aici la noi. Am pe land, pe fiul land, are căruță cu cai, are și el vreo 35 de oi ale lui, are vaci, are porci, are de toate. Nu-i place. Din gură zice că mă duc. Acum îl vezi, peste 5 minute nu-l mai vezi. Și am pe ginerii meu. Are 6 ani de când e în Italia. A fost baci. Și arsticule nu mai stau. Pe măsură ce generația tânără se îndepărtează de munți, numărul păstorilor scade treptat. Bătrânii păstori sunt lăsați să observe cu tristețe declinul lent al meșteșugului lor iubit. Iar pentru unii dintre ei, acest loc de muncă, cândva prețuit, a devenit acum doar un mijloc dificil de subzistență. Meseria aceasta trebuie să recreeze oameni tineri, băieți tineri, că uite că noi viitorul ăsta ne ducem. Și trebuie să fie cineva după vite munții ăștia. Eu sunt trăit după vite, de mic copil. La noi în familie am avut vite. Și am avut vite și noi, parcă zic că nu mă duc. Dar parcă când văd că de colțul ierbii, parcă tot ai zburat ca puiul din Găoacea, când îl face bătălii sălbatice și ăștia. Nu pot să spun că n-aș mai face-o. Zic acum, când mă enervez, dar totuși am prins dragostea, a intrat în sânge. Ăsta este un microb
cum e țigările, cum e alcoolul, cum este drogurile. Asta la mine este ceva, o fac păcat de dragoste. Ei, aici e cențul ăsta, până nu controlez eu un vârf de stâncă, până când mi-aduc aminte când eram mic și izborile, de unde beam apă, de unde am crescut, când aveam apă pe stroapă, cum vine vorba. Acum, pentru mine e ceva ușor. Nu merită să facem meseria asta, dar altceva ce să facem, unde să ne mai ducem acum. Nu mai avem unde să muncim. Ne mai ținem și de așa ceva. În altă parte nu ne mai angajează nimeni. După la 16 ani n-am avut ce face, am terminat și cu școala, mi-a plăcut la școală, m-am dus după taică meu, pe la oi, taică mi-a fost șoban de mic copil, din părinți, moștenire. Noaptea dormim afară, în frig, în ploaie, zi și noapte, mâncați, nemâncați, ne culcăm uz, ne sculăm tot uz, picioarele nu ne mai țin de acum. Am început să dăm blagim. Mergem în cizme și ziua și noaptea, 5-6 luni până trage cauciucurile astea, altceva nu avem ce face, nu avem cu cine încălța. Animalele astea sălbatice sunt pe noi grămadă și ăstea. Aici e și mizerie, și brăcială, și de toate. E o meserie foarte, foarte grea. Bani nu iese, noroc că nu mai prea fumăm, că s-au scumpit și țigările, dacă mai și fuma nu ne ajunge nici de țigări. Să mai mâncăm și din ei în cai. Dar avem baftă că nu prea ne trebuie îmbrăcăminte, cine știe ce e aici. Nu-i fudulie, nu-i nimic, că nu avem cu cine ne prea întâlni așa des. Nu avem niciun contract, nicio carte de muncă, nimic cu ei. Dacă ne îmbolnăvim cumva, noi răspundem de treaba asta. La spital noi plătim la noi din buzunar, nu se uită nimeni la noi. Pensie nu avem de unde să luăm, că nu ne-a angajat nimeni pe nicăieri. La CAP am fost la zile, la norme, vreo 18 ani, alea, când am și după 60 de ani, dacă m-a apucat. Până atunci, cine știe ce pensie nu mai scoate. Uite, păi și acum, ce pensie a avut la CAP? N-au nici să își iau pâine. Că suntem pe picioare și păi putem, suntem buni, că nu. După ce laptele s-a închegat, începe procesul delicat al frământării cașului. Aceasta este o muncă meticuloasă în care răbdarea și priceperea baciului se unesc în momente lungi de efort. Baciul se asigură astfel că grăsimea din zer se întoarce în cașul închegat, rezultând în final o brânză grasă și gustoasă. După câteva minute, când bucățile mărunțite s-au separat de zer și s-au depus pe fundul cazanului, baciul va aduna tot cașul mărunt într-o singură bucată. Această muncă trebuie realizată cu mișcări lente și cu răbdare. Altfel, bucățile mici de caș se pot pierde, din nou în zer. După ce l-am adunat bine, îl punem în sidila, asta se numește sidila. Sidila este spălată bine și opărită după fiecare utilizare. Altfel, gustul cașului pe care îl adăpostește se poate altera în orele următoare cât stă la presat. Și să nu scape. După ce s-a strâns, se pune în crintă și se scoate bine tot zărul din ea. Presarea inițială se face manual, urmărindu-se cu grijă firul de zer ce se scurge. Dacă zerul este prea bogat în grăsime, înseamnă că stoarcerea a fost grăbită, ceea ce va duce în final la un caș uscat și lipsit de savoare. Când venim în primăvară și când ieșim aici așa, laptele aproape dublu față de acum. Și deci facem câte 2 de ăștia la fiecare mulsoare. De 2. Acum fiind târziu,
ui la un puținat și facem unul. Și ăsta e în jur de 15 kg. După ce se scoate tot zărul bine, se desface și se frământă. Se rupe ca să putem să-l stoarcem iar. Asta așa. După prima stoarcere, cașul trebuie frământat din nou. Bucățile mari sunt rupte meticulos pentru a elibera zerul captiv. Dacă nu, zerul rămas va da brânzei un gust acru. Urmează presarea forțată, în care sidila cu brânză este stoarsă cu ajutorul unei pârghii. Baciul își adaugă propria greutate, accelerând astfel scurgerea zerului. Întregul proces se repetă de 2 ori, deoarece cașul trebuie să rămână aproape uscat în final. În cele din urmă, cașul este lăsat la presat sub greutatea unei pietre agățate de pârghie. El va fi gata pentru dus la fermentat atunci când nu mai picură zer prin șgheab. Să învălește să nu sărăcească, că el trebuie să stea mereu cald. Așa. Meseria s-a învățat-o și eu de alți bani mai bătrâni, care nu mai sunt acum. Meșteșugul de a fi baci se învață de-a lungul a mulți ani de ucenicie și se transmite de obicei din generație în generație. Pe lângă stăpânirea artei de a prepara brânzeturi de înaltă calitate, baciul trebuie să știe să aleagă și să organizeze cu grijă echipa de păstori. Un cioban fricos sau leneș nu are loc pe munte. În caz contrar, pierderile nu se limitează doar la o cantitate redusă de brânză, ci pot afecta și starea turmei, cauzând pierderi semnificative acesteia. În fiecare zi, păstorii străbat kilometri de teren muntos, căutând cele mai bune locuri de pășunat. Această migrație zilnică îi poartă spre vârfuri înalte, unde se confruntă cu amenințări precum atacurile prădătorilor, dar și cu pericolele cauzate de terenul accidentat și vremea imprevizibilă. Ploaia abundentă, ceața densă și stâncile perfide pot transforma munca lor într-o aventură periculoasă. Trebuie să stăm după ele, că frică, ploaie, că e apă, de toate. Animalele astea sălbatice sunt pe noi grămadă și ăstea, e și urse, și lup, și ziua și noaptea. În schimb, când vine timpul ăsta de ceață sau ploile, ăstea cum au fost de dese, nu le vedeam nici oile, nici pe noi, nici măcar ce strigam unii la alții. De ne mai auzam. Din cauza ploilor, la ceața asta periculoasă, deasă, multă. Ursul vine dintr-o parte în alta. Cum e aici la noi, traversează din partea asta de către Vâlsani, bagă oamenii ăștia din partea asta cu câini către noi, noi îi băgăm în partea asta la altă către râul Doamnei, alții vin lupi din partea la altă, tot așa la fel, să succes dintr-o parte în altă. Plătim pierderile astea care și mai mor acum, băi, sunt buruieri, sunt vipere, sunt fel de ligioane de astea sălbatice, le mușcă, mor, oamenii nu crede că moare, ne plătește tot nouă banii. Dacă e de moarte așa, nici la câini nu le dăm, le aruncăm, de le mănâncă croncanii cârnurile, că mor și câinii din ele, că sunt veninoase mușcăturile astea, în schimb de viperă, se negrește carnea, e miroasă, nu poți să iei nici pielea după ea. Da, ursul e foarte periculos. Chiar alergă șobanii. Le-a luat într-o zoaie și au venit fără nimic și gâfâind, a alergat în pădure și a scos până cu așa după ei. Dacă ursul vine, că ziua, că noaptea și ne oaie, noi băgăm în pădure cu câini, dacă putem să scoatem urechi, nu prea, un partal, ceva, ca să recunoască omul că e a lui, ca să, altfel mai iese și cu plată, mai iese și cu... Nu prea ne crede că le-a mâncat ursul, așa. Noaptea sau când vremea se strică și ceața deasă acoperă muntele,
atacurile prădătorilor devin mult mai frecvente. De obicei, vara lupii nu se adună în haite, sunt solitari, ceea ce le reduce semnificativ șansele de a ataca cu succes o turmă. Profitând de ceața densă și poziționându-se împotriva vântului, astfel încât mirosul său să nu fie simțit de câinii ciobănești, un lup singuratic așteaptă momentul potrivit pentru atac. Poate că o oaie se va desprinde de turmă sau una rănită va rămâne în urmă, incapabilă să țină pasul cu celelalte. În caz contrar, lupul va urmări turma mult timp, renunțând doar dacă nu se ivesc oportunități. Știe că fără sprijinul unei haite, șansele de a supraviețui unei confruntări directe cu câinii ciobanilor sunt minime. Dar noaptea s-a lăsat și ocazia s-a ivit. O oaie a rătăcit în pădure, o pradă ușoară. Însă strigătele ei de moarte au alertat câinii și, în cele din urmă, și ciobanii. Deși au ajuns mai târziu din cauza distanței, câinii au reușit să salveze oaia și să alunge lupul fără dificultate. Păstorii spun că lupul a fost mușcat de câini și și-a învățat lecția. Acum se așteaptă să părăsească zona și să nu mai atace această turmă. Oaia a fost mușcată de picioare și se chinuie să meargă. Ciobanul, neavând altă opțiune, o ridică grijuliu și o poartă în spate. La doar câteva zile, turma a fost lovită de un nou atac. De data aceasta, un urs a reușit să omoare o oaie rătăcită. Păstorul, însoțit de câini, a găsit-o doar după ce ursul mâncase deja o parte din ea. Câinii s-au luptat cu înverșunare și au reușit să alunge fiara. De obicei, este dificil și foarte periculos să alungi un urs care mănâncă din prada sa, dar ciobanii spun că au câini puternici și curajoși. Drept răsplată, câinii primesc oaia câștigată în urma luptei, iar această recompensă îi va motiva să fie la fel de curajoși în viitoarele confruntări. Și cel mai credincios al omului nu e nimic, este câinele. El nu te lasă sub nicio formă, indiferent cum s-ar întâmpla, dar el nu te lasă. Chiar dacă e să mori aici și așa, ai câinele dumitale, el nu pleacă de aici, lângă picior. El aici te păzește. Și acasă. Deci la dumneata acasă, dacă ai un câine și nu e bun, nu-l ții. Dar dacă ai un câine bun, îi dai și bucătura din gură. Și el te respectă, adică te ajută și trebuie să-l ajuți și dumneata pe el, ca persoană. Domnule, un câine bun acum, cum să vă spun, este din cățeaua pe care o cunoști. Și cu câine care s-a cățărit, cum zicem noi, adică care s-a montat, cum e vorba aceea, ca să mă exprim altfel. Și atunci îți dai seama ce, bă, e tasa cu măsa și îi formează și pe căței. Asta e treaba. Și câinii să mai cunoaște el. Păi să pleacă el noaptea, latră el, adică nu stă lângă, pleacă după oi și îl vezi că e format după oi. Un câine bun care pune gura pe fiara sălbatică și să-l simtă și să nu te lase, că e câte unii când se face după el, când se face înapoi, fuge. Atunci când un câine e bun, adică nu te slăbești, adică e lângă tine în continuu și nu are spor să se apropie de tine, să ți le sforă. Invită câte urși, deci după cu mare experiență, cum este învățați, care lasă prada care a luat-o și se ia după tine, adică după cioban. Dar dacă ai câini buni și ai sânge rece în asta și te vede că nu-l slăbiești, nu are ce să faci.
Dar, la fel ca și câinii, și urșii sau lupii pot fi curajoși sau fricoși. Uneori, prădătorii își pregătesc puii pentru atacurile turmelor. Un astfel de animal va deveni un luptător înverșunat și neînfricat, un adevărat pericol pentru stâna pe care o va ataca. Depinde acum și inima lui cum este, adică este de ăsta care vine la tine, că îți aude gura, vine și te... Aceea, cum s-a mai întâmplat în munții aceștia, și de pui, când e vorba de când este pui, el încearcă că îl trimite ursoaica. Îl trimite ca să la pradă și ea stă pe partea și îl urmărește. Deci, a văzut e oi de aici, el vine într-acolo și vine de la oi. Te duci în fața lui să ți-i piept. El tot vine cu tine grămadă. Cu câini, cu tot, vine peste tine și tot îți intră, îți dă roată, să lasă pe... și tot îți ia. Nu se lasă până când nu pleacă fără rană. Cum mai există acum și urși care încearcă în momentul de față și el, atunci câinii că m-a alătat în cruce și i-ai dat gură și te-ai luat după el, a plecat, nu mai stă, o ia mai iute din fugă, adică nu poți să-l prinzi din urmă. La stână, zerul rămas de la fabricarea cașului nu se irosește niciodată. Din el se pot obține și alte produse gustoase. Într-un putinei, zerul este bătut până când grăsimea se ridică la suprafață. Deși această muncă este lungă și meticuloasă, untul rezultat este foarte apreciat. Zerul rămas nefolosit este pus pe foc iarăși, pentru a obține urda, un produs simplu mult mai sărac în grăsime decât cașul. După fierbere, urda se ridică la suprafață, se adună într-o pânză și se lasă să se scurgă, timp de o zi, atârnată afară din stână. Între timp, în altă odaie, baciul pregătește etapa finală a producerii renumitei brânze de burduf. După ce se stoarce în crintă, cum îi spunem noi, se aduce aici se pune la dospit. Se pune din 2 zile. Dacă faci 4 pe zi, faci din 8. Dacă faci câte 2 pe zi, vine din 4. Se lasă aici la dospit. Dai să taie, să curăță frumos, să curăță coaja, să dă la mașină și se bagă, să sară, se bagă la burduf. Curățarea cașului necesită o atenție deosebită și multă răbdare. Trebuie să se echilibreze tăieturile adânci, care pot aduce pierderi semnificative de cantitate, cu tăieturile prea subțiri, care îi vor altera gustul. Coaja lăsată în brânză va da un gust amar acesteia și poate să-i grăbească alterarea. Bucățile curățate cu atenție sunt apoi mărunțite folosind o mașină de tocat. În trecut, baciul se ajuta să zdrobească brânza de o unealtă din lemn crestat, numită frecuș. Dacă brânza care iese din râșniță nu se sfărâmă în bucăți, ci curge continuu, se spune că stoarcerea a reușit, indicând că brânza a absorbit suficientă grăsime. Acum o cântărim, ca să știm câte sare dăm. Brânza mărunțită este cântărită cu grijă și presărată cu sare, într-o proporție exactă de 30 de grame pe kilogram. Adăugarea sării înainte de acest moment ar fi oprit procesul fermentării, dar acum sarea devine esențială pentru conservare. Apoi urmează momentul deosebit în care brânza este așezată în burduf, o sarcină importantă care îi revine baciului.
ucenicul său pregătește bucăți potrivite de brânză, suficient de mici să poată trece prin gura îngustă a burdufului. Burduful, menit să păstreze brânza, este pregătit cu măestrie din piele de oaie. Lâna este mai întâi rasă cu grijă, pielea spălată temeinic și apoi uscată la soare. Apoi, brânza este îndesată strâns în burduf, fiecare bucată fiind presată cu fermitate pentru a elibera orice urmă de aer. Orice suflare de aer rămasă ar putea aduce mucegaiul, stricând totul. După ce burduful este umplut, este cusut strâns, iar apoi baciul îl înțeapă cu acul, lăsându-i loc să respire. Cum îi place să spună. Astfel, gazele eliberate de fermentație își găsesc calea de ieșire, iar brânza rămâne mult timp pură și bine conservată. Deci după ce să sară, să bagă la burduf, să bagă la magazie. Și aici așa stă la conservare până în septembrie, când vine timpul să o dăm la lume. Pe măsură ce soarele apune peste vârfurile accidentate ale Carpaților, aruncând o nuanță aurie peste peisajul vast, păstorii își adună turmele pentru noapte. Această scenă, atât de senină și atemporală, deține un adevăr cutremurător. Aceste momente pot deveni în curând o amintire a trecutului. De generații întregi, păstorii au cutreierat acești munți, conducându-și oile prin văi și peste vârfuri, perpetuând o tradiție transmisă din veac în veac. În următorii ani, imaginea familiară a turmelor pășind pe acești versanți este pe cale să dispară. Modernitatea încalcă căile lor străvechi. Ciobanii din Carpați merită mai mult decât nostalgia noastră. Merită respectul nostru și eforturile noastre de a ne asigura că modul lor de viață va dăinui.